După debarcarea la hotel, mulți turiști s-au oprit la piscină. Pentru a ajunge la băile Herculane, unii au traversat toată România, veniți tocmai din Republica Moldova. Alții au plecat de la munte să vină la spa și toți speră ca vacanța să fie cât mai reușită. Pentru noi din seara asta deja a început, cam de ora am venit. Suntem din Craiova și piscina e excelentă, sper să fie și mâncarea și toate celelalte. Ce vă doriți de la 2015? Primul rând sănătate. În Chișinău. De ce aici? Așa am hotărât. Am crezut că e bine. Ați mai fost aeroplane? Doar în tranzit. Acum am venit pe câteva zile. Ce sperați de la petrecerea asta? De aici? Emoții pozitive, asta. Este frumos, ce să vă zic. Este acum prima noastră zi aici, care am venit. Ne simțim bine. Și așteptăm anul nou. Cum vă simțiți? Foarte bine, are de toate, tot ce ne trebuie. A început deja vrăceala de revenire. Da, noi mai întârziem la piscină, că ne place vrăceala, că suntem de la munte. Nici n-au ieșit bine de la piscină, că în restaurant turiștii erau așteptați cu platouri cu preparate pe gustul fiecăruia. N-au stat prea mult pe gânduri și au intrat în atmosfera de petrecere. Avem o tartă Rochefort, avem caneloni cu somon, și avem rulou de șuncă cu salată de crudități, avem ruladă de cașcaval cu cremă de brânză și mărar și cârnăciori în foietaj. Ce v-a adus Herculane? În primul rând spa-ul, în al doilea rând condițiile și serviciile oferite de acest hotel și în al treilea rând zona, că ne place zona foarte mult. Sunt client fidel acestei stațiuni, am descoperit-o acum vreo 2 ani cu ocazia zilei mele de naștere, cu training-uri cu firma și sunt foarte mulțumit. Poate ne-a influențat și faptul că este aproape, suntem din Târgu Jiu și contează și distanța. În timp ce în restaurante se petrecea, bucătarii dădeau de zor cu preparatele pentru noaptea din trani. O să facem pentru mâine seară un filet de somon, da? Cu sos de unt, chiuri și șofran, servit cu garnitură de orez tailandez. În acest an de Revelion, la Herculane, pensiunile și restaurantele sunt aproape neîncăpătoare.